Timiditatea omoară vise, timiditatea alungă speranța, timiditatea oprește realizarea scopurilor, timiditatea îndepărtează măreția din tine, timiditatea oprește relațiile să se fructifice, timiditatea oprește iubirea să se manifeste prin tine. Ei bine, am observat că această atitudine pe care unii oameni o au și eu am avut-o în copilăria mea, nu mi-a prins bine deloc și a trebuit să învăț cum să ies din timiditate. Și m-am decis astăzi să-ți împart și ție aceste tehnici pe care le-am folosit de-a lungul timpului și le-am investigat și am văzut că prin ele poți să ieși din timiditate ca să ajungi la realitate. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, vă dau astăzi 5 tehnici să ieși din timiditate. Pentru că timiditatea s-a înscris din o parte din prietenii noștri sau poate noi, poate în familia noastră și poate vrem să ajutăm pe alții dacă noi nu suntem timizi. Dar dacă suntem timizi, o să arătăm cum putem să scăpăm de această atitudine copiată, învățată artificial de la cei din jur. 1. Este un program social-educațional. Timiditatea se învață în principal din modul de reacție al părinților, educatorilor, bunicilor, celor pe lângă care noi am stat când eram mici. Și am învățat de la ei comportamente pe care am văzut că ei reacționează la ceva în acest fel sau că nu reacționează și noi facem la fel. Cu oamenii care am avut foarte mare legătură emoțională, am copiat cel mai mult de la ei. Și așa s-a înscris această uniformă care se numește a nu avea curajul să fac ceea ce simt să fac. Și unii o numesc timiditate. Fie că stau cu privirea în jos, fie că nu am curajul să vorbesc, fie că evit să mă uit ochi în ochi și așa mai departe. Și acest program social trebuie să știu că el există și că nu face parte din esența, din ființa, din mine, ci doar l-am învățat. 2. Am nevoie de întrebările astea două. Ce câștig dacă nu sunt timid și ce pierd dacă sunt timid? Ce câștig dacă alung timiditatea? Ei bine, pot câștiga să-mi fac noi prieteni, să câștig mai mulți bani, să am mai multă autoritate la locul de muncă. Ce pierd? Pierd relații, pierd finanțe, pierd bucuria de a cunoaște alți oameni, pierd bucuria de a învăța ceva de la viață. Și aceste două întrebări sunt, după mine, modalitatea foarte rapidă să ies din timiditate dacă mi le pun când observ că sunt timid sau uneori fricos sau anxios sau temător. Și dacă le pun, ce câștig dacă sunt timid? Nu câștig nimic. Câștig doar starea mea, stau liniștit într-un colț și privesc. Da? Dar ce pot câștiga dacă nu sunt timid? Mă duc și câștig lucrurile din jur pentru că le experimentez, le inițiez, le înfăptuiesc. Ce pierd? Dacă sunt timid, pierd destule. Ce pierd dacă nu sunt timid? Asta n-am de unde să știu pentru că nu știu cum este să nu fiu timid. Și trebuie să învăț. Prin întrebările astea două măsor acțiunile și ies din timiditate. 3. Oprește imaginația sau oprește gândurile de imaginație. De foarte multe ori în timiditate sau în teamă sau în frică sau în fobie, mintea este inundată de cum va fi dacă fac aia. Cum va fi dacă mă apropii de câinele care latră. Cel timid va sta departe sau va fugi. Cel curajos va simți să-l îmblânzească pe câine pentru că știe că acel câine va fi îmblânzit de starea celui mai puternic, adică a omului. Și am nevoie să-mi observ mintea în timiditate și să plec de acolo repede când mintea mă alungă și vrea să evite, pentru că i-am de comandă prima, ceva ce nu-mi place în fața mea sau ceva ce am fost obișnuit să evit.
Dacă am de făcut un discurs în fața publicului, mintea o să spună, o să transpir, o să mă bâlbâi, nu o să-mi ia discursul, o să uit punctele 4 și 5, că o să mă perceapă lumea și mintea vine și te faultează. Îți dă roșu și ieși afară și nu prezinți nimic bine. Ei bine, când ai astfel de gânduri, caută să ții scopul în piept, acțiunea în față și să o faci. Că te judecă lumea, nu-ți pasă. Că nu-ți ai un punct, nu-ți pasă, dar înveți din asta. Și atunci, cu timpul, alungând gândurile de imaginație și oprindu-le, faci față experiențe reale să înveți din ea. 4. Aruncă la gunoi ce gândesc alții, cum te bârfesc alții. Pentru că e pierdere de timp. Scoate din minte tot ceea ce te gândești tu că te-ar gândi alții. Pentru că nu știi niciodată ce gândesc alții despre tine, iar dacă ei o fac, este pierderea completă a timpului lor și a energiei lor că fac asta. Oriunde te duci, dacă te duci la un interviu și îți e teamă de cum te privesc sau cum te privește HR-ul sau angajatorul, e pierdere de timp. Ce ai de făcut este să fii atent la tine, să te controlezi, să te observi și să dai tot ce mai bun din tine prin răbdare, privire în ochi, autocontrol și să furnizezi din ce în ce mai multă determinare că vrei să obții acel job. De fiecare dată când vin gândurile că alții te bârfesc și crezi că aceștia te vorbesc pe la spate, scoate asta din cap, pentru că dacă o faci, te ține timid, te păstrează la acel nivel jos. Dacă scoți asta din cap, te păstrează la curajul de a trăi realitatea. Și 5. Joacă-te ca în copilărie. Este o stare de fapt să cunoști oameni distrându-te cu ei. Te duci la oameni și: bună, mă cheamă Alexandru, ce mai faci, cum îți e ziua? Bună, vrei o înghețată? Îmi place, ce gândești tu despre acel lucru? Și începe să te joci mai mult cu cuvintele, cu stările, cu privirile, poate pui mâna așa pe om: ce faci, cum îți e ziua? Și dai așa o palmă peste umăr și îl trezești un pic, omul ăla se gândește la alte probleme de viață și griji. Și îl scoți de acolo. Și făcând astfel mici acțiuni de a te juca ca un copil cu oamenii mari de lângă tine, ai șansa să privești altfel și să scoți timiditatea din tine și să aduci bucuria de a trăi mai mult. Acțiunile mici de a iniția și de a determina primul fapte către oameni înseamnă alungarea timidității. Începe cu pași mici și după aia ajungi la pași mari, să ai curaj să vorbești la 1000 de oameni în față sau să fii pe deplin sincer și să realizezi tot ceea ce vrei tu în viață. Dragii mei, aceste 5 lucruri vă pot fi utile dacă le practicați, nu le credeți. Vă mai aduc aminte alexandrupleșa.ro/cursuri video. Avem circa 7 cursuri audio, video și PDF care vă pot fi utile pentru a fi mai mult astăzi decât ieri și a fi mâine mai mult decât astăzi și a îmbunătăți condiția de viață a societății în care trăim, fără să fim nevoiți să plecăm în peșteri, mănăstiri, așramuri, biserici, ca să obținem acolo bucuria vieții. Și să o facem aici, în locul unde suntem, și să ne bucurăm de tot ceea ce ne este dat de divinitate. Să vă fie de bine!